ajuns în insula Nuku Hiva. Este iarăși dimineață. Am plecat azi noapte dintr-un alt ancoraj. Azi dimineață, de fapt, pe la ora 4. Acum am ajuns la insula Nuku Hiva și vom ancora într-o baie numită Ho'olimi. Sperăm să ne placă și această insulă, cum ne-a plăcut și cealaltă. Suntem în insula Nuku Hiva. Am tras la baia Tai Pao. Am ieșit să facem o incursiune în insulă, să vedem ce găsim pe aici. Deocamdată găsim ceea ce găsim de obicei în marchize. Multă vegetație și aici este mult mai special, foarte spectaculos peisajul. Mango de pe jos. Mango de unde? Mango de pe jos, cum când erai la țară, te duceai la țară, mâncai mere de pe jos. Da. Și ce mai creștea? Prune? Luai de pe jos, nu luai din copac, că alea trebuiau să se coacă. Așa am luat și noi de aici, de pe jos. Sunt extraordinar de bune, parfumate, aromate, au așa o dulceață, extraordinar de bune sunt. Nu, uite, din copac. Cresc aici. De când am marginea venit drumului, nu? Da, de la plajă venind încoace, am găsit o grămadă pe marginea drumului. Biserica din localitatea Hatepeyu, insula Nuku Hiva. Astăzi vom mânca pamplemuț. De fapt, este vorba de un grapefruit dulce. Aceste fructe se găsesc aici în insulele din Oceanul Pacific. Nu știu ce gust are deocamdată, este prima dată când gust așa ceva. Se găsește, îl găsiți pe toate drumurile, dacă circulați prin insulele din Pacific. Noi l-am găsit în insula Hivaoa, am găsit de fapt mai multe fructe. Marius a cules câteva de pe jos. Și acum vom inaugura acest pamplemus. Așa se numește în limba franceză și toată lumea aici așa le spune. Pamplemus! E cât un pepene galben. Pune. Ia gust. E dulce. Nu se poate descrie, deci este incomparabil cu grapefruitul pe care noi îl consumăm în România, care, sincer, nu știu unde crește, dar ăsta este deosebit. Deci aduce puțin cu portocala și cu grapefruitul, dar este mult, mult mai dulce. Este cea mai mare ca suprafață din arhipelagul insulelor Marchize și este și cea mai importantă insulă.
Noi am venit abia de o zi. Vom face o vizită în insulă să vedem ce ne așteaptă aici. Este deja destul de frumos ca aspect, ca relief. Ne încântă și vrem să vizităm.